O persoană de 45 de ani a decedat în urma unui accident în satul Corjeuți, iar altele 5 au fost internate de urgență în spital cu diferite leziuni corporale grave pentru viață. Potrivit Inspectoratului de Poliție Briceni, vinovat de producerea accidentului este un tânăr de 18 ani, care era la volanul mașinii de model Ford. Poliția informează că acesta a încălcat regulile de circulație rutieră și a tamponat automobilul de model Renault în care se aflau 3 persoane. Potrivit medicului traumatolog Vasile Ghițu, toate cele 5 persoane au fost supuse intervențiilor chirurgicale. Starea acestora este de gravitate medie, dar stabilă. Pe viitor, toți pacienții vor necesita operații multiple. În anul 2013, în raionul Briceni au avut loc 30 de accidente rutiere soldate cu 11 persoane decedate și 33 traumatizate. Cea mai mare parte din numărul de accidente s-au produs din vina conducătorilor auto.